Salut, sunt George Mihalcea și îți spun ce e de văzut pe ecranele de acasă în autoizolare. Pentru că în această perioadă unul din lucrurile care ne lipsesc cel mai mult este posibilitatea de a călători, îți propun o plimbare cinematografică printr-unul din cele mai iubite orașe europene, Lisabona. Că ai apucat să vezi sau nu Lisabona, filmul neamțului Wim Wenders, Lisbon Story din 1994, te va face să te îndrăgostești pentru totdeauna de acest oraș. Wim Wenders, câștigător al unui Palme d'Or pentru Paris, Texas în 1984, se folosește în Lisbon Story de o intrigă simplă. Un inginer de sunet e invitat în Lisabona de prietenul său regizor pentru a-l ajuta la niște filmări. Ajuns acolo, inginerul nostru începe o explorare sonoră a Lisabonei în toate ipostazele ei. De la zgomotele de zi cu zi ale orașului până la muzica locului, celebrul fado portughez, și din centrul vechi turistic Bairro Alto până în cartiere istorice precum Alfama, regizorul Wim Wenders are splendida idee de a-ți înfățișa Lisabona prin sunetele sale intime. Așa că dacă vrei să vezi și să auzi Lisabona profundă de la tine de acasă, Lisbon Story din 1994 e o călătorie cinematografică de neratat.